Un bărbat de 50 de ani este acuzat de viol. Acesta și-a abuzat sexual fica vitregă minoră timp de 2 ani. Calvarul fetiței ar fi început pe când aceasta avea doar 12 ani. Conform știri de Cluj.ro, bărbatul a fost reținut, fiind prezentat instanței din Brașov cu propunere de arestare preventivă. Judecătorii au admis propunerea, astfel că în prezent individul se află în arest. Coșmarul fetiței a durat mai bine de 2 ani. Potrivit datelor de până acum ale anchetei, faptele ar fi început în urmă cu 2 ani, când victima, fata vitregă a inculpatului, avea 12 ani și ar fi continuat în mod repetat până la momentul în care oamenii legii au intervenit și l-au reținut pe bărbat. Faptele reținute în sarcina inculpatului sunt de viol în formă continuată și act sexual cu un minor în formă continuată. Bărbatul a fost reținut fiind prezentat instanței cu propunere de arestare preventivă. Judecătorii au admis propunerea, astfel că, în prezent, individul se află în arest, relatează știri de Cluj.ro.